Bun, am ajuns la ora perfectă. Vreau să mă duc într-o excursie cu Titanicul. Vreau să mă duc. Aoleu. Să nu mă rănesc pe aici, că după aceea tot concediul este anulat. Aoleu, am uitat să-mi iau bagajele, dar acum e prea târziu. Hai să sar. Au, fac, au. Pluteam pentru o clipă, nu știu cum. Sper să nu se întâmple ceva rău. Bun. Titanicul. Smurc. La bord. Și sper să mă izbesc de un iceberg, că știu că e o zonă foarte rece. Holy fuck, ce e ăla? Aoleo. Iceberg. Nu mai vreau. Fuck, ce s-a întâmplat? Să ies de aici. Ușa asta lipsește. Cum? Nu se poate. Ce s-a întâmplat? M-am lovit de un iceberg, dar ce s-a întâmplat mai departe? Cred că ne scufundăm. Oh, nu. Nu vreau să fac. Nu vreau să mor acum. Toate bărcile de salvare vor pleca. Stai, mai e una. Dar e chiar acolo și tocmai acum îmi coboară. Trebuie să mă duc la cea mai apropiată barcă. Hai la aia de acolo. Hai la aia de acolo, rapid. Duc acolo. Mi-e cam frică. Mamma mia, mamma mia. Mama, rapid. Vă rog. Lăsați-mă. Oare nu e nimeni în barcă? Ceva nu e în regulă. Mamă, ce rece e apa asta. Aoleu. Să-mi bag picioaca. Ai. Aoleu, nu e nimeni. Au, fac, am spart-o. Oh, nu. Trebuie să o acopăr, să iau blocul, să iau astea înapoi să o repar. Aoleu. Bun, am reparat-o. Asta e foarte tare. Dar nu e nimeni la bord, ar trebui să plec singur. Cred că asta e maneta de trag și merge. Bun. Păi altceva nu mai am ce să fac decât să plec. Oleo, Titanicul, nu. Știam eu cum am izbit de un iceberg. Și n-am mințit. Fuck. Ce nu bâs. De ce am plecat eu tocmai în ziua asta? Fuck. În fine. Asta e, problema este că sunt salvat. Acum trebuie doar să plec de aici. Doar să plec.